Înainte de a continua vizionarea, te invităm insistent să te abonezi la canalul nostru și să dai click pe acest clopoțel din dreapta pentru a fi la curent cu toate notificările pe care le oferă funcția de subscribe. Dumnezeu, cuvântul, s-a făcut trup. La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu. Și cuvântul era la Dumnezeu și Dumnezeu era cuvântul. Acesta era la început la Dumnezeu și era cu Dumnezeu, Tatăl și cu Duhul Sfânt. Toate prin El s-a făcut, fără El nimic nu s-a făcut din ce s-a făcut. Întru El era viața, este viața și va fi viața. Și viața era lumina oamenilor. Viața este lumina oamenilor și viața va fi lumina oamenilor. Cuvântul lui Dumnezeu este viața oamenilor. Și lumina luminează în întuneric și întunericul nu a cuprins-o. Fosta om trimis de la Dumnezeu și numele lui era Ioan. Acesta a venit ca mărturie, ca să mărturisească despre lumină, ca toți să creadă prin el. Nu era el lumina, ci ca să mărturisească despre lumină. Cuvântul era lumina cea adevărată, care luminează pe tot omul care vine în lume. În lume era și lumea prin el s-a făcut, dar lumea nu l-a cunoscut. Într-o ale sale a venit și la ai săi a venit, dar ai săi nu l-au primit. Și celor că l-au primit și cred în numele Lui le-a dat putere să se facă fii ai lui Dumnezeu. Am citit din Biblia Ortodoxă și încerc ușor să interpretez. Deci cei care l-au primit și cred în numele Lui le-a dat putere să se facă fii ai lui Dumnezeu, care nu din sânge, nici din poftă trupească, nici din poftă bărbătească, ci de la Dumnezeu s-au născut. Și cuvântul s-a făcut trup și s-a sălășluit între noi și am văzut slava Lui, slavă ca unuia născut din Tatăl, plin de har și adevăr. Și din plinătatea Lui luăm cu toții har peste har, pentru că legea prin Moise s-a dat și harul și adevărul a venit prin Iisus Hristos. Evreiește este Yeshua HaMashiach, Jesus Christ from Nazareth, în engleză. Pe Dumnezeu nimeni nu l-a văzut vreodată, ci Fiul cel unui născut, care este în sânul Tatălui, era în sânul Tatălui și acela l-a făcut cunoscut. Și Ioan a mărturisit despre el. Și Ioan, când l-a văzut, a spus, acesta este mielul lui Dumnezeu. A zis, iată mielul lui Dumnezeu, cel ce ridică păcatul lumii. Sfânta Evanghelie după Ioan, capitolul 1, vers 29. Deci, Domnul Iisus Hristos este mielul lui Dumnezeu. El a venit ca să ridice păcatul lumii. El este mielul. Din Vechiul Testament a fost un miel profetic care preînchipuia faptul că Mesia, Domnul Iisus Hristos, va veni pe pământ și a venit și a murit pentru noi, pentru iertarea păcatelor noastre, pentru mântuirea noastră. Și sângele său, după ce l-a vărsat, a fost luat în cer. În a doua carte a lui Moise, Exodul sau Ieșirea, se vorbește despre mielul pascal. Apoi Domnul a grăit cu Moise și Aaron în pământul Egiptului și le-a zis, luna aceasta să fie începutul lunilor, să vă fie întâia dintre lunile anului. Vorbește deci la toată obștea fiilor lui Israel și spune, în ziua 10 a lunii acesteia să-și ia fiecare din capii de familie un miel, cât e un miel de familie să luați fiecare. Iar dacă vor fi puțini în familie încât să nu fie de ajuns ca să poată mânca mielul, să ia cu sine de la vecinul cel mai de aproape, de dânsul, un număr de suflete, numărați-vă la un miel, atâția cât pot să-l mănânce. Mielul să fie de un an, parte bărbătească și fără meteahnă, să luați sau un miel
sau niet, dar cerința a fost un miel. Și fără meteahnă, înseamnă un miel perfect, fără niciun defect. Iar Domnul nostru Iisus Hristos a fost singurul miel fără meteahnă. Mielul din Vechiul Testament a fost un miel profetic. Domnul nostru Hristos se vede când a fost judecata lui la Pilat. Pilat a găsit, nu găsesc în el nicio vină. Deci a fost fără nicio păcat. Sfintele Evanghelii vorbesc că Domnul nostru Iisus Hristos a fost fără nicio vină și a îndeplinit într totul toate condițiile. Să vedem în continuare din Ieșirea, capitolul 12, ce spune. Să ia din sângele lui, Ieșirea capitolul 12, versetul 7, să ia din sângele lui și să ungă amândoi ușorii și pragul cel de sus al ușei casei, unde au să-l mănânce. Deci sângele lui, să ia din sângele lui și să ungă amândoi ușorii din pragul cel de sus al ușii casei, unde au să-l mănânce. Și să mănânce noaptea aceea carnea lui friptă la foc, ca să o mănânce cu azimă și cu ierburi amare. Dar să nu-l mâncați nefript îndeajuns sau fiert în apă, ci să mâncați totul fript bine pe foc și capul cu picioarele și măruntaile, să nu lăsați nimic din el pe a doua zi și oasele lui să nu le zdrobiți. Ceea ce va rămâne pe a doua zi să ardeți în foc. Să-l mâncați așa, însă așa să aveți coapsele încinse. Asta înseamnă că noi când mâncăm trupul și sângele Domnului nostru Iisus avem coapsele încinse. Sunt încinse cu adevărul, cu cuvântul lui Dumnezeu, cu Duhul lui Dumnezeu, încălțămintea cu pace, încălțămintea în picioare cu pace, încălțămintea reprezintă pacea, liniștea. Și toiegele mâinile voastre, toiegele la fel reprezintă cuvântul Dumnezeu, sabia Duhului, toiagul dreptății, și să-l mâncați cu grabă, căci este Paștele Domnului. În noaptea aceea voi trece peste pământul Egiptului și voi lovi pe tot întâiul născut. În pământul Egiptului, al oamenilor și al dobitoacelor, și voi face judecată asupra tuturor dumnezeilor în pământul Egiptului, căci eu sunt Domnul. Domn înseamnă împărat, înseamnă stăpân și Dumnezeu. Iar la voi sângele va fi semn pe casele în care vă veți afla. Vedeți, pentru Dumnezeu este foarte, foarte important sângele mielului. Sângele va fi semn pe casele în care vă veți afla, versetul 13. Deci, iar la voi sângele va fi semn pe casele în care vă veți afla, voi vedea sângele și vă voi ocoli și nu va fi între voi rană omorătoare când voi lovi pământul Egiptului. Ziua aceea să fie spre pomenire și să prăznuiți întrânsa sărbătoarea Domnului din neam în neam, ca o așezare veșnică să o prăznuiți. Versetul 14. Iar din nou ne uităm cum s-a aplicat sângele, pentru că Dumnezeu a pus foarte mare accent pe sângele mielului. De aceea să luați un mănunchi de isop. Isopul reprezintă credința, cuvântul lui Dumnezeu spus cu credință. De aceea să luați un mănunchi de isop și muind-ul în sângele strâns de la mielul într-un vas, să ungeți pragul de sus și amândoi ușorii, ușii cu sângele cel din vas, iar voi să nu ieșiți niciunul din casă până dimineața. Asta însemna ascultarea lor. Deci, dacă părinții israeliților nu ar fi ascultat de Dumnezeu, nu ar fi fost ascultători și ar fi fost răzvrătiți, ei nu ar fi ieșit din Egipt. În sens spiritual, Israelul reprezintă neamurile, reprezintă oamenii lui Dumnezeu. Iar Egiptul este societatea aceasta care se dezvoltă și nu se supune legilor lui Dumnezeu, calcă peste orice și devine idolatră, care se va supune diavolului. Ceea ce nu se supune lui Dumnezeu cade automat sub puterea vrăjmașului. Iar citesc din nou cum. Apoi a chemat Moise pe toți bătrânii fiilor lui Israel și el a zis. Deci capitolul 12, Ieșirea, versetul 21. Mergeți și vă luați un miel după familiile voastre și junghiați Paștele. După aceea să luați un mănunchi de isop și muindu-l în sângele
strâns de la un miel într-un vas, să ungeți pragul de sus și amândoi ușorii ușii cu sângele cel din vas, iar voi să nu ieșiți niciunul din casă până dimineața, căci are să treacă Domnul să lovească Egiptul. Și văzând sângele de pe pragul de sus și de pe cei doi ușori, Domnul va trece pe lângă ușă și nu va îngădui prezența pierzătorului sau distrugătorului să intre în casele voastre ca să vă lovească. Păziți acestea ca un așezământ veșnic pentru voi și pentru copiii voștri, iar după ce veți intra în pământul pe care Domnul va da vouă, cum a zis, să păziți rânduiala aceasta. Și când vă zice copiii voștri, ce înseamnă rânduiala aceasta? Să le spuneți, aceasta este jertfa pe care o aducem de Paști Domnului, care în Egipt a trecut pe lângă casele fiilor lui Israel, când a lovit Egiptul, iar casele noastre le-a izbăvit. Și s-a plecat poporul și s-a închinat. Amens, deci fiii lui Israel și-au făcut toate cum poruncise Domnul lui Moise și Araun. Așa au și făcut. Fraților, eu vă zic cu părere de rău sau cu părere de bine că Domnul va lovi în curând din nou Egiptul, această lume care nu se mai supune cerințelor lui Dumnezeu. Și trebuie să cunoașteți puterea sângelui Domnului Iisus Hristos. Domnul mi-a pus în suflet de mult să cunosc câteva taine din sângele Domnului Iisus Hristos și să cunoaștem că aplicând sângele lui Dumnezeu, că sângele vine de la Dumnezeu. Dumnezeu a creat omul și a suflat în el viață. Vine termenul grecesc vaipah. Și sângele vine direct de la Dumnezeu. Și sângele din suflarea lui Dumnezeu, din Duhul lui Dumnezeu. Sângele a fost format în corpul nostru. Sângele este de la Dumnezeu. Omul a căzut și Dumnezeu ne-a trimis Mântuitor, ne l-a trimis pe Domnul nostru Iisus Hristos. Omul când este salvat și botezat cu sângele Domnului, este botezat cu Duhul Domnului Iisus Hristos, sângele omului devine sângele Domnului Iisus Hristos. E că toți suntem trupul Domnului nostru Iisus Hristos. Iar când este botezat în apă, în numele Domnului Iisus Hristos, cum spune în Faptele Apostolului, capitolul 2, vers 38, nu mai deschid acum, spune, corpul este renăscut din cuvântul lui Dumnezeu și deci din Duhul lui Dumnezeu și din cuvântul lui Dumnezeu suntem născuți din nou și din apă, bineînțeles. Iar este foarte, foarte important să știm că în sângele a tot trupul este viața și Dumnezeu ne-a dat însăși viața sa. Leviticul, în Levitic se spune o informație foarte, foarte importantă. În Leviticul, capitolul 17, avem locul jertfelor, oprirea de a mânca sânge. Și Dumnezeu vorbește, dacă un om dintre fiii lui Israel și dintre străinii care trăiesc între voi va mânca orice fel de sânge, îmi voi întoarce fața mea împotriva sufletului celui ce va mânca sânge și îl voi stârpi din poporul său, pentru că viața tot trupul este în sânge și pe acesta vi l-am dat spre jertfelnic ca să vă curățiți sufletele voastre, că sângele acesta curățește sufletul. Deci sângele este ca jertfă. Sângele Domnului Iisus Hristos este jertfa pentru sufletele noastre. Și sunt mai multe cereri în legea veche despre jertfa împăcării, iar sângele Domnului Iisus Hristos a avut ca scop împăcarea noastră cu Dumnezeu și curățirea El este jertfa pentru păcatele noastre. Și spune, viața tot trupul este în sânge. Și pe acesta vi l-am dat pentru jertfelnic, ca să vă curățiți sufletele voastre. Că sângele acesta curățește sufletul. Și se vorbește aici despre o curățire de
7 ori cu sânge. Și sunt mai multe exemple în Vechiul Testament și în Noul Testament Domnul Iisus Hristos. Și-a vărsat de 7 ori sângele pe pământ. Odată când se ruga în grădina Ghesemani, apoi la preoți și arhierei, la Caiafa, când i s-a smuls barba, a fost bătut. Trebuia ca jertfa curățirii, jertfa împăcării, după Vechiul Testament, după tradițiile evreiești de la început, ei aveau anumite animale, boi, țapi, și trebuia să-și pună mâinile pe animale și să-și mărturisească păcatele. Și vedeți că ei l-au lovit cu pumnii și cu palmele pe Domnul nostru Iisus Hristos. Și toți evreii l-au lovit și au spus blasfemie, blasfemie, dar acesta este păcatul întregii omeniri. Și ei și-au mărturisit păcatele într-un fel, pentru că când l-au lovit, i-a spus Domnul Iisus, eu sunt Fiul lui Dumnezeu, și el a fost lovit de toți evreii cu palmele și în felul acesta ei și-au făcut mărturisirea păcatelor fără să-și dea seama. Și deci și-a vărsat sângele de 7 ori. În grădina Ghesemani, la arhierei, când a fost biciuit în piața romană, când a biciuit, schingiuit, când a fost i s-a pus coroana de spini pe cap, niște spini foarte ascuțiți, foarte mari, când i s-au bătut cuie în picioare, cuie în mâini, și când sulița i-a pătruns în partea dreaptă și i-a trecut prin ficat, a atins plămânul, din plămâni a ieșit, în plămâni, pentru că a fost gol și biciuit, schingiuit, tot plămânii probabil s-au umplut cu apă și a intrat până la inimă și de acolo a ieșit, când a ieșit sulița din partea lui dreaptă, a ieșit sânge și apă. Și în felul spiritual, deci noi suntem născuți din nou și sângele și apa stau ca mărturie și Duhul, bineînțeles, iar în cer sunt Tatăl, Cuvântul și Duhul Sfânt. Dumnezeu a trimis oamenilor pe Fiul Său, care este peste toate mai presus decât îngerii și decât toată făptura. Vedem în epistola către Evrei Sfântul Apostol Pavel. Și în zilele acestea, mai de pe urmă, ne-a grăit nouă prin Fiul, pe care l-a pus moștenitor a toate și prin care a făcut și veacurile, pe Domnul nostru Iisus Hristos, care, fiind, El este strălucirea slavei și chipul ființei Lui, ființei Lui Dumnezeu, și care ține toate cu cuvântul puterii sale, după ce a săvârșit prin El însuși curățirea păcatelor noastre, și a șezut de-a dreapta slavei întru cele prea înalte, și făcându-se cu atât mai presus de îngeri, cu cât a moștenit un nume mai presus decât ei. Și, bineînțeles, spune în Filipeni, ca la numele Domnului Iisus Hristos se plece orice genunchi, atât în ceruri, atât pe pământ și sub pământ, și spune Iisus este Domn. Bineînțeles, înseamnă stăpân, împărat și Dumnezeu. Numele evreiesc este Yeshua HaMashiach. Deci, și Domnul nostru Iisus Hristos este Fiul care Dumnezeu a zis, Fiul meu ești tu, eu astăzi te-am născut, și iarăși a zis, eu voi fi lui Tată și El îmi va fi mie fiu. Și El a fost cel întâi născut și înviat din morți. Și i-a zis să se închine lui toți îngerii lui Dumnezeu. Și îngerii sunt duhuri și slujitori, care sunt ca para de foc. Sunt, în zilele noastre îngerii sunt slujitori și ajutători nouă. Noi trebuie să colaborăm, să ascultăm de Dumnezeu și Dumnezeu ne trimite și îngerii săi când este nevoie de miracole, când este în situații de urgență, ferească Dumnezeu, accidente, război. Ea spune către Fiul, tronul tău, Dumnezeule, în veacul tronului și toiagul dreptății este toiagul împărăției tale. De ce a fost Domnul nostru Iisus iubit? Spune așa, iubita e dreptatea.
și ai urât fără de legea. Deci ai iubit dreptatea și ai urât fără de legea. Pentru aceasta te uns pe tine, Dumnezeule, Dumnezeul tău, cu un de lemnă bucurie și mai mult decât pe părtașii tăi. Deci Dumnezeu, ce ne-a spus Dumnezeu? Să credem în Domnul nostru Iisus Hristos. Ce ne-a spus Domnul Hristos? Să ne iubim unii pe alții cum ne-a iubit El. Dar să nu iubim nedreptatea, fără de legea. Și asta este extrem de important. Și El este apostolul și arhiereul mărturisirii noastre, Domnul Iisus Hristos. Și trebuie să avem o mărturisire, o mărturisire, să ne mărturisim păcatele, sângele Domnului Iisus iartă orice păcat, dar dacă stăm în lumină, în dragoste de Dumnezeu, de aproapele, cu pace, liniște, bucurie, credință și să ne ferim de păcat. Și este foarte, foarte importantă mărturisirea ca mărturisim noi aici pe pământ. Dacă mărturisim pe Domnul Iisus ca Fiul lui Dumnezeu, Mântuitor și Salvator, și Domnul Iisus ne va mărturisi Tatălui Său, va mărturisi îngerilor Săi. Dacă ne lepădăm de El, se va lepăda și El de noi. Este foarte, foarte important ca să noi să mărturisim. Cine mărturisește că Iisus este Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu este în El și El în Dumnezeu, spune Sfânta Scriptură, spune Sfântul Apostol Ioan. Dumnezeu mai spune în Evrei, capitolul 3, capitolul 4, vers 7, spune, dacă veți auzi din nou, dacă veți auzi astăzi glasul Lui, nu vă învărtușați inimile. Este foarte, foarte important. Aș vrea să spun o mică rugăciune și pe scurt să citesc câteva lucruri care am observat foarte esențiale. Doamne Iisuse Hristoase, mărturisesc că Tu ești calea, adevărul și viața către Dumnezeu. Domnul și învățătorul meu, cred că fiecare strop din sângele Tău preasfânt l-ai vărsat pentru a mă mântui pe mine și familia mea, pentru a mă elibera pe mine și familia mea de rău, de păcat și de toate legăturile păcătoase. Doamne Iisuse, cu o credință adâncă în Tine, cer ca preascumpul și preasfântul Tău sânge să se reverse asupra noastră și asupra acestei așezări, asupra fiecărui colțișor al casei noastre, asupra vehiculului pe care îl folosim, asupra tot ceea ce avem și ce ne-ai dat, și asupra tuturor celor care vor asculta acest mesaj. Doamne Iisuse, acoperă-mă pe mine și familia mea, trupurile, sufletele și duhurile noastre, și duhurile voastre, și trupurile voastre, și sufletele voastre, din cap până în picioare, cu preasfântul Tău sânge. Cred că viața mea și familia mea se află sub o ocrotire minunată, la fel și viața dumneavoastră și familia dumneavoastră. Se află sub o ocrotire minunată, dumnezeiască. Iubesc pe Dumnezeu și pe aproapele meu. Importantă mărturisire, după cum am spus. Doamne Iisuse, eliberează-ne de rău, de păcat, de atacurile, de loviturile satanei, precum și de întuneric, de boli, de disperare și de temerile noastre. Eliberează-ne de toate nenorocirile și de tot ceea ce nu provine din împărăția Ta. Doamne Iisuse, umple-ne, te rog, de darurile Sfântului Tău Duh, umple-ne, te rog, cu Duhul Tău cel Sfânt și dă-ne darul înțelepciunii și al științei. Dar înainte de toate, dă-ne dragostea Ta, toată dragostea Ta și înainte de toate frica lui Dumnezeu, că frica lui Dumnezeu a începutul înțelepciunii. Și frica lui Dumnezeu este sfântă și rămâne în veac. Și darul înțelepciunii și a științei, a credinței, a cunoașterii și a discernământului, pentru ca să putem trăi spre preamărirea Ta și să facem ceea ce este bine. Mulțumesc, Doamne Iisuse Hristoase, mulțumesc, Sfinte Dumnezeule, în numele Domnului Iisus Hristos, Yeshua Mashiach, Iisus Hristos, Jesus Christ from Nazaret. Amin. Și ei l-au biruit prin sângele Mielului, Domnului Iisus Hristos, și prin cuvântul mărturiei lor, și nu și-au iubit sufletul lor, viața lor, până la moarte, din Apocalipsa, capitolul 12. E un slogan foarte important. Și noi trebuie să folosim cuvântul Lui Dumnezeu, este sabia Duhului. Și noi am biruim prin sângele Mielului și prin cuvântul mărturiei noastre, cuvântul lui Dumnezeu. Și nu ne iubim viața noastră până la moarte.
Aceasta este sabia Duhului, să folosești cuvântul Lui Dumnezeu în folosul tău, prin trupul și sângele Domnului Iisus Hristos, prin jertfa sa pe cruce. Suntem împăcați, justificați, răscumpărați pentru Dumnezeu, sfințiți pentru Dumnezeu. Promisiunea Lui Dumnezeu, dacă mărturisim și ne lăsăm de păcat. Și trebuie afirmat mărturisit cu voce tare, credință pentru dobândi raiul, sângele Domnului Iisus Hristos ne curățește de păcat. Dacă iertăm, stăm în lumină, în dragoste și în cuvântul Lui Dumnezeu. Suntem ascultători și împlinitori. Înseamnă să avem dragoste și dragoste, bineînțeles, cu fapte bune. Să avem pace, iertare, milă pentru semeni, ca să avem parte de milă, trebuie să iertăm orice greșeală. Sângele Domnului Iisus Hristos are puterea de a elibera. 1 Petru 1:18. Știți că nu cu lucruri peritoare, cu argint sau cu aur, ați fost răscumpărați din felul de șer de viețuire pe care moșteniserăți de la părinții voștri, ci cu scumpul sânge al lui Hristos Iisus, mielul fără cusur și fără prihană. Tit 3:3. Că și noi eram altădată fără minte, neascultători, rătăciți, robi de tot felul de pofte și plăceri, sclavi, dușmani cu Dumnezeu, trăind în răutate și în pismă, vrednici să fim urâți și urându-ne unii pe alții. Sângele Domnului Iisus Hristos are puterea de a ierta. Matei 26:28. Acesta este sângele meu, sângele legământului celui nou, care se varsă pentru mulți spre iertarea păcatelor. Domnul Iisus a plătit pentru toate păcatele noastre, trecute, prezente și viitoare. Sângele Domnului Iisus Hristos are puterea de a justifica și de a elibera. Roman 5:8. Dumnezeu își arată dragostea față de noi prin faptul că pe când noi încă eram păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Deci cu atât mai mult acum, când suntem socotiți neprihăniți, drept sfințiți prin sângele Lui, vom fi mântuiți prin El de mânia Lui Dumnezeu. Mai uitați, mai pun câteva cuvinte care cred că sunt întărite prin cuvântul Lui Dumnezeu, prin Duhul Lui Dumnezeu. Sângele Domnului Iisus Hristos are puterea de a curăți. Dacă umblăm în lumină, și lumină înseamnă dragoste și fapte bune. Și cred că toți care sunt al lui Hristos ar trebui să umblăm în lumină, fără să ne dușmănim unul pe celălalt. Domnul Dumnezeu ne-a promis să ne iubim, ne-a spus să credem în Iisus și Domnul Hristos că este Dumnezeu care a venit în trup. Ne-a spus să ne iubim unul pe altul. Și dacă umblăm în lumină, atunci umblăm în lumină. Dacă ne iubim unul pe altul, după cum El însuși este în lumină. El este lumină și este dragoste. Avem părtășie unii cu alții. Și sângele lui Iisus Hristos, Fiul Lui, ne curățește de orice păcat. Cine nu este, spune Sfântul Apostol Ioan, cine urăște pe fratele său, sau cine nu iubește pe fratele său, este asemenea lui Cain, este ucigaș de oameni. Și de aceea trebuie să fim iubitori de Dumnezeu și de aproapele. Lepra este simbol a păcatului, este boala incurabilă. Sângele Domnului Hristos curăță lepra păcatului. Sângele Domnului Iisus Hristos are puterea de a face pace. În Coloseni 1:20. Și să împace totul cu sine prin El, atât ce este pe pământ cât și ce este în cerul, făcând pace prin sângele crucii Lui. Ioan 14:27. Vă las pacea, vă dau pacea mea, nu vă dau cum mă dă lumea, să nu vi se tulbure inima, nici să nu se înspăimânte. Pace prin cruce, pace prin sângele vărsat pe cruce. Și sângele Domnului Iisus Hristos ne dă acces la Dumnezeu. Prin sângele Domnului Iisus avem intrare slobodă în locul preasfânt, căci El este pacea noastră care din doi a făcut unul și a sopat zidul de la mijloc, care despărțea omul perfect unit cu Dumnezeu. Toți suntem una în Domnul Iisus Dumnezeu. Evrei 10:22. Să ne apropiem cu o inimă curată, cu credință deplină, cu inimile stropite, curățite de orice cuget rău și cu trupul spălat cu apă curată. Vino cum ești. Hristos este veșnicia ta. Este foarte, foarte, foarte important. Ceea ce am mai văzut eu important, extrem de important. Dumnezeu ne curățește inimile noastre, sufletele noastre prin sângele Său. E foarte, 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 foarte important.
Și de aceea Hristos venind arhiereu al bunătăților celor viitoare, din capitolul 9 Evrei, citesc. Versetul 11. Iar Hristos venind arhiereu al bunătăților celor viitoare, a trecut prin cortul cel mai mare și mai desăvârșit, asta în Sfântea Sfinților în ceruri. Nu făcut de mână, adică nu de zidirea aceasta. El a intrat odată pentru totdeauna în Sfânta Sfintelor în ceruri. Nu cu sânge de țap și de viței, ci cu însuși sângele său. Sângele lui a fost luat în ceruri și a dobândit o veșnică răscumpărare. Căci dacă sângele țapelor și al taurului și cenușa junicii stăpân pe cei spurcați, îi sfințește spre curățirea trupului, cu atât mai mult sângele lui Hristos Iisus, care prin Duhul cel veșnic și sfânt, s-a adus lui Dumnezeu pe sine jertfă fără de prihană, fără de păcat. Va curăți cugetul vostru și cugetul nostru de faptele cele moarte, ca să slujiți și să slujim Dumnezeului celui viu, pentru că El este mijlocitorul unui Nou Testament, ca prin moarte sferită spre răscumpărarea greșalilor de sub Întâiul Testament, cei chemați să ia făgăduința sau promisiunea moștenirii veșnice. Noi și voi sunteți chemați să luați moștenirea veșnică, promisiunea veșnică. Și sângele Domnului Iisus Hristos are puterea să ne apropie de Dumnezeu în Efeseni 2:3, capitolul 2:13. Voi care dinioară erați depărtați, ați fost apropiați prin sângele lui Hristos, v-ați apropiat de muntele Sionului, de cer, de Dumnezeu ce judecă, de Iisus. Dumnezeu să vă binecuvânteze în numele Domnului Iisus, numele Domnului nostru Iisus Hristos. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acoperământul meu este Sfântul Duh, Treime Sfântă, slavă ție, harul Domnului Iisus Hristos să fie cu voi cu toți. Și acum vă mai dau câteva cuvinte foarte importante din Sfânta Scriptură. Este extrem de important sângele Domnului Hristos. Și am auzit în cer un glas tare, care zice, acum a venit mântuirea, puterea și împărăția Dumnezeului nostru și stăpânirea Hristosului Lui, pentru că părâșul fraților noștri, care zi și noapte îi păra înaintea lui Dumnezeu, asta este diavolul, a fost aruncat jos. Ei l-au biruit prin sângele mielului și prin cuvântul mărturisirii lor. Și nu și-au iubit viața lor, viața chiar până la moarte. Apocalipsa, capitolul 12, versetul 11. El a biruit pe Satana, râul, veacul acesta, lumea aceasta, prin sângele mielului și prin cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu în cuvântul mărturisirii lor, pentru că cuvântul lui Dumnezeu acum este în gura dumneavoastră. Și nu și-a iubit viața chiar până la moarte. Și va trebui să fim capabili să, dacă va fi nevoie să ne punem viața pe Dumnezeu, diavolul se teme foarte tare de cei care îi iubesc pe Dumnezeu și îl iubesc până la moarte, adică viața lor și o pot pune oricând pentru la dispoziția lui Dumnezeu. Și noi am biruim pe Satana râul prin sângele mielului Domnului Iisus Hristos și prin cuvântul lui Dumnezeu, cuvântul mărturisirii noastre. Și noi ne iubim viața până la moarte. Iar apoi începem. Har vouă și pace de la Cel ce este și Cel ce era și Cel ce vine și de la cele 7 duhuri sfinte care sunt înaintea scaunului Lui și de la Iisus Hristos, martorul cel credincios, cel întâi născut din morți, și Domnul împăraților pământului, Lui care ne iubește, care ne-a dezlegat pe noi din păcatele noastre prin sângele Său și ne-a făcut pe noi împărăție, preoți al lui Dumnezeu și Tatăl Său. Lui fie slava și puterea în vecii vecilor. Amin. Iată, El vine cu norii și orice ochi El va vedea și vor vedea și cei ce L-au împuns și se vor jeli din pricina Lui toate semințiile pământului. Așa, amin. Eu sunt Alfa și Omega, zice Domnul Dumnezeu, Cel ce este, Cel ce era și Cel ce vine atoțiitorul. Din Apocalipsa la început este binecuvântarea și îmi cer scuze dacă am mai pus ceva sau mai spus ceva. Vreau să vă spun că este aproape venirea Domnului nostru Iisus și este aproape momentul când Domnul va lovi Egiptul acesta cu multe
dureri, multe chinuri, multe pedepse. Dar să știți că voi veți fi salvați și e foarte important să cunoașteți puterea din sângele Domnului Iisus Hristos, dar doar dacă stăm în dragoste de Dumnezeu și de aproapele nostru. Dacă ne urăm unii pe alții, noi pierdem acoperământul Duhului Sfânt, pierdem harul Domnului nostru Iisus Hristos, pierdem dragostea lui Dumnezeu Tatăl și noi însuși putem cădea sub ascuțitul sabiei și putem să ajungem în iad, chiar dacă suntem botezați cu Duhul Sfânt. Pentru că dacă Dumnezeu e dragoste, dar ai acces la Dumnezeu prin credință, dar prin dragoste rămâi în El și El rămâne în tine. E foarte important să cunoaștem asta. Și, bineînțeles, Dumnezeu urăște idolii, dar nu dorește moartea păcătosului, ci să se întoarcă și să fie viu. Și unul din bătrâni mi-a zis, nu plânge, iată că leul din seminția lui Iuda, rădăcina lui David, a piruit ca să deschidă cartea și cele 7 peceți ale ei. Domnul știu și leu din rădăcina lui Iuda. Și la mijloc, între scaunul de domnie și cele 4 făpturi vii și între bătrâni, am văzut stând în picioare un miel, Domnul Iisus Hristos. Părea înjunghiat și avea 7 coarne și 7 oi, care sunt cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu, trimise în tot pământul. El a venit și a luat cartea din mâna dreaptă a celui ce ședea pe scaunul de domnie. Când a luat cartea, cele 4 făpturi vii și cei 24 de bătrâni s-au aruncat la pământ, înaintea mielului, având fiecare câte o alăută și potire de aur, pline cu tămâie, care sunt rugăciunile sfinților. Și cântau o cântare nouă și ziceau, vrednic ești tu să iei cartea și să-i rupi pecețele, căci ai fost înjunghiat și răscumpărat pentru Dumnezeu, cu sângele tău. Oameni din orice seminție, de orice limbă, din orice norod și din orice neam, ai făcut din ei o împărăție și preoți pentru Dumnezeul nostru, și ei vor împărăți pe pământ. M-am uitat și împrejurul scaunului de domnie, în jurul făpturilor vii, în jurul bătrânilor, am auzit glasul multor îngeri. Numărul lor era de 10.000, de 10.000 de ori de mii. Și 10.000. Ei ziceau cu glas tare, vrednic este mielul care a fost înjunghiat să primească puterea, bogăția, înțelepciunea, tăria, cinstea, slava și lauda. Și toate făpturile care sunt în cer, pe pământ, sub pământ, pe mare și tot ce se află în aceste locuri, le-am auzit zicând, ale celui ce șade pe scaunul de domnie și ale mielului să fie lauda, cinstea, slava și stăpânirea în vecii vecilor. Și cele 4 făpturi ziceau, 4 făpturi vii ziceau, amin. Și cei 24 de bătrâni s-au aruncat la pământ și s-au închinat celui ce este viu în vecii vecilor. Din Apocalipsa, capitolul 5 am citit. Și versetul 9. Și m-am uitat, iată că era o mare gloată, pe care nimeni nu putea să o numere. Nu putea. Și din orice neam, și din orice seminție, din orice norod și orice limbă, care stătea în picioare înaintea scaunului de domnie și înaintea mielului, îmbrăcați în haine albe, cu ramuri de fenic în mâini. Și strigau cu glas tare și ziceau, mântuirea este a Dumnezeului nostru, care șade pe scaunul de domnie și a mielului. Și toți îngerii stăteau împrejurul scaunului de domnie, împrejurul bătrânilor și împrejurul celor 4 făpturi vii, și s-au aruncat cu fețele la pământ în fața scaunului de domnie și s-au închinat lui Dumnezeu și au zis amin. Ale Dumnezeului nostru să fie lauda și slava și înțelepciunea, mulțumirile, cinstea, puterea, slava și tăria în vecii vecilor. Amin. Și unul din bătrâni a luat cuvântul și mi-a zis, aceștia care sunt îmbrăcați în haine albe, cine sunt oare? De unde au venit? Doamne, i-a răspuns eu, Tu știi. Și el mi-a zis, aceștia vin din necazul cel mare. Ei și-au spălat hainele și le-au albit în sângele mielului.
Pentru aceasta stau ei înaintea scaunului de domnie ale lui Dumnezeu și îl slujesc zi și noapte în templul lui. Cel ce șade pe scaunul de domnie își va întinde peste ei cortul lui. Și nu le va mai fi foame și nu le va mai fi sete. Nu va mai dogorâ nici soarele, nici o altă arșiță, căci mielul care stă în mijlocul scaunului de domnie va fi păstorul lor. Îi va duce la izvoarele apelor vieții și Dumnezeu va șterge orice lacrimă din ochii lor. Și la fel e foarte, foarte important să știți că sângele Domnului Iisus Hristos spală orice păcat. Am citit înainte în Apocalipsa, capitolul 16, versetul 14. Și e important să... Doamne Dumnezeule, te rog, iartă-ne pentru sângele Domnului nostru Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, te rog, iartă-ne, spală sângele Tău. Și Domnul ne iartă, să dea Dumnezeu ca fiecare să aveți haine albe și să stați în fața scaunului de domnie și să niciunul să nu vedeți altul, să nu... Nici nimeni din familiile voastre să vadă iadul. Și mai spune Sfânta Scriptură, stăruiți în dragoste frățească, să nu dați uitării primirea de oaspeți, căci unii prin ea au găzduit fără să știe pe îngeri. Aduceți-vă aminte de cei ce sunt în lanțuri, ca și cum ați fi și voi legați cu ei, de cei chinuiți, ca unii care și voi sunteți în trup, căsătoria să fie ținută în toată cinstea și patul să fie nespurcat, căci Dumnezeu va judeca pe curvari și prea curvari, pe desfrânați. Să nu fiți iubitori de bani, mulțumiți-vă cu ce aveți, căci El însuși a zis, nu te voi lăsa, nu te voi părăsi. Nici de cum n-am să te las, cu niciun chip nu te voi părăsi. Așa că putem zice plin de încredere, Domnul este ajutorul meu, nu mă voi teme, ce mi-ar putea face omul? Aduceți-vă aminte de mai mari voștri, de înainte mergătorii voștri ucenici, apostolii, care v-au vestit cuvântul lui Dumnezeu. Uitați-vă cu băgare de seamă la sfârșitul lor, sfârșitul vieții lor, sfârșitul lor de viețuire și urmați-le credința. Iisus Hristos este același ieri, azi și în veci. Să nu vă lăsați amăgiți de orice feluri de învățături străine, căci este bine ca inima să fie întărită prin har, nu prin mâncăruri care n-au slujit la nimic celor ce le-au păzit. Noi avem un altar din care n-au drept să mănânce cei ce fac slujbă în cort. În adevăr, trupurile dobitoacelor, a căror sânge este adus de marele preot în locul preasfânt pentru păcat, sunt arse de tot afară din tabără. De aceea și Iisus, ca să sfințească norodul, poporul, cu însuși sângele său a pătimit dincolo de poarta cetății. Să ieșim dar afară din tabără la El și să suferim o cara Lui, căci noi n-avem aici o cetate stătătoare, ci suntem în căutarea celei viitoare. Prin El să aducem totdeauna lui Dumnezeu o jertfă de laudă, adică rodul buzilor noastre care mărturisesc numele Lui. Să nu-i dați uitării binefacerea și dărnicia, căci lui Dumnezeu jertfe ca acestea îi plac. Vreau să vă dau binecuvântare și este și o mică rugăciune. Dumnezeul păcii, care prin sângele legământului cel veșnic a înviat din morți pe Domnul nostru Iisus Hristos, Iesua HaMashiach, marele păstor al oilor, să vă facă desăvârșiți în orice lucru bun, ca să faceți voia Lui și să lucreze în voi tot ce este plăcut, prin Iisus Hristos, a Lui fie slava în vecii vecilor. Amin. Rugăciune pentru Duhul Sfânt, pentru iertarea păcatelor și pentru ruperea blestemilor. Sfinte Dumnezeule, îți mulțumesc pentru toate în numele Domnului Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, eu cred în cuvintele Tale, cred că Tu ești Fiul lui Dumnezeu și singura cale către Dumnezeu. Cred că Tu ești Mântuitorul, Salvatorul, Mesia cel uns, alesul.
Eu cred că Tu ai murit pe cruce pentru mine și pentru toată lumea asta, pentru iertarea păcatelor și pentru mântuirea noastră și ai înviat din morți. Sfinte Dumnezeule, să mărturisesc că am păcătuit. Mărturisiți, vă rog, păcatele noastre, păcatele membrilor familiei noastre, pentru iertarea blestemelor. Puteți să mărturisiți păcatele poporului acestuia, oamenilor acestuia. Și foarte, foarte important, tuturor celor care vreți să fie salvați, e important pentru ruperea de blestemelor. Și foarte important, la fel, membrii familiilor voastre, chiar dinaintea voastră. E bine să cereți iertarea tuturor, pentru că să nu vină blestemele peste țara aceasta, peste lumea aceasta, peste continentul acesta, peste lumea aceasta. Doamne Dumnezeule, te rog, iartă păcatele noastre, pentru numele și sângele Domnului nostru Iisus Hristos, Yeshua HaMashiach în evreiește. Doamne Iisuse Hristoase, Yeshua HaMashiach, te rog, iartă-ne și spală-ne cu sângele Tău și înmulțește, te rog, harul Tău. Te rog, Doamne Hristoase, te rog, Doamne Dumnezeule, în numele Domnului Hristos. Doamne Dumnezeule, îți mulțumesc, te rog. Îți mulțumesc pentru toate. În numele Domnului Hristos, îți mulțumesc pentru toate, Doamne Hristoase. Dumnezeule, te rog, trimite Duhul Tău Sfânt peste noi, peste tot trupul, peste tot omul. Umple-ne, Doamne, cu Duhul Tău Sfânt și scoate tot ce nu e de la Tine, în numele Domnului Iisus Hristos. Yeshua HaMashiach, Iisus Hristos, Jesus Christ from Nazareth. Doamne Iisuse Hristoase, dacă e vreun resentiment, îți cer iertare pentru toate resentimentele din inima noastră, de exemplu, mândrie, ură, ranchină, frică, lăcomie. Doamne, renunț la ele acum. Doamne, iartă-ne, iert și pe toți cei ce mi-au greșit, iert pe toți așa cum Tatăl ne iartă nouă. Tatăl, să știți că Tatăl vrea să ne ierte, Tatăl ne iartă în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Dacă ne iertăm unii pe alții și stăm în dragoste, pace, lumină, bucurie. Dacă am fost implicat în ocultism, Doamne, iartă-ne pentru religii false, pentru masonerie, recunosc că acest păcat, Doamne, este iertare. E important să scăpați de obiecte de ocultism, exemplu, statui cu Buddha, dragoni, de orice ține de ocultism. Mă lepă de Satana și toate puterile lui și toate lucrurile lui, tot ce e în teritoriul lui, în numele Domnului Iisus Hristos. Doamne Iisus Hristos, mulțumesc că pe cruce ai făcut un blestem ca să ne eliberezi de orice blestem. Te rog să ne eliberezi de orice blestem și să le transformi în binecuvântări. Sfinte Dumnezeule, te rog, rupe orice blestem asupra mea și asupra familiei mele, transformându-le în binecuvântări pentru totdeauna, pentru veșnicie. Mulțumesc în numele Domnului Iisus. Doamne, rupe blestemele asupra poporului acesta, asupra noastră, în numele Domnului Iisus, asupra lumii astea. Doamne, iartă-ne, dă-ne salvare completă, dă-ne Duhul Tău Sfânt. Și acum, Doamne Iisuse, eu vin la Tine, ca la botezătură cu Duhul Sfânt. Doamne, iartă-ne și spală-ne sângele Tău. Corpul nostru este templul Duhului Sfânt. Îți dăruim corpul nostru ca templul Duhului Sfânt. Dăruim limba noastră să fie într-o slăvirea Ta. Spre slăvirea Ta, dă, Doamne, Duhul Tău cel Sfânt. Trebuie să ne deschidem și să respirăm Duhul Domnului, coboară ca o suflare sfântă. Te rog, Doamne, trimite Duhul Tău Sfânt și prin credință îl primesc, îl primim. Mulțumesc, Doamne Iisuse Hristoase, mulțumesc, Sfinte Dumnezeule, în numele Domnului Iisus. Mulțumesc, Doamne Iisuse Hristoase. Țineți minte pe ce spuneți, amin. Trebuie să inspirați pe gură. Dumnezeu vă trimite Duhul Sfânt cu har dumnezeiesc. Și, Doamne, trimite, te rog, Duhul Sfânt, scoate tot ce nu e de la Tine. Și trimite toți îngerii Tăi în numele Domnului Iisus și
Trimite pe Duhul Tău ce sunt și scoate tot ce nu e de la Tine și să rămână cu noi în viață în numele Domnului Iisus. Mulțumesc, Doamne Iisus Hristoase, mulțumesc, Sfinte în Domnul Hristos. Amin. În numele Domnului Iisus Hristos, prin trupul și sângele Domnului Iisus și sufletul Domnului Iisus, rup toate blestemele asupra dumneavoastră, asupra familiei dumneavoastră. Activez toți îngerii Domnului în numele Domnului Iisus Hristos. Yeshua Mashiach, prin sângele Domnului Iisus. Rup toate blestemele, tot leg, I bound the spirit of infirmity in Jesus' name. Leg Duhul neputinței și arunc afară în numele Domnului Iisus. I bound the spirit of oppression, the spirit of sickness in Jesus' name. Leg Duhul neputinței, Duhul bolii și comand să iasă afară în numele Domnului Iisus, mai au nicio putere asupra voastră. I cast out all demons, toate duhurile necurate să plece în numele Domnului Iisus, foc al Duhului Sfânt. Doamne, te rog, iartă-ne și spargi sângele Tău și trimite foc sfânt, foc al Duhului Sfânt, foc al Duhului Sfânt să curețe toate sufletele noastre, toate duhurile noastre, toate inimile noastre. Și, Doamne, iartă-ne, spargi sângele Tău. Foc al Duhului Sfânt, orice Duh necurat să plece în numele Domnului Iisus, foc al Duhului Sfânt, nu mai nicio putere asupra noastră, Satan, Duhuri necurate. Toate blestemele să fie rupte, toate duhurile necurate să fie alungate în numele Iisus. Doamne, iartă-ne și spargi sângele Tău și eliberează-ne de toate duhurile necurate, dezleagă-ne de toate duhurile necurate, de toată slavia Satan în Domnul Iisus. Satan, nu mai ce putere, pleacă, te leg în numele Domnului Iisus, te aruncă în iad, în mijlocul adâncului pe tine. Diavolul îl legă în numele Domnului Iisus și va lua în mijlocul iadului foc al Duhului Sfânt, foc al Duhului Sfânt. Să intrați în apă, să vă dăruiți Domnul nostru Iisus. Și altfel, dacă puteți să vă întoarceți, să ascultați rugăciunea, ridicați mâinile sus, slăviți pe Dumnezeu. Dumnezeu este Duh și cei ce se închină, lui trebuie să închină în Duh și adevăr. Primiți Duhul Domnului Iisus spre slava lui Dumnezeu și spre slava lui Dumnezeu Tatăl și a Fiului Său, Domnului nostru Iisus Hristos și a Duhului Său în vecii vecilor. Amin. Slavă Dumnezeu Domnul Iisus, slavă Domnului Iisus Hristos. Amin. Prin trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos și sufletul Său, care s-a jertfit la cruce la Golgota, suntem răscumpărați, suntem justificați, suntem sfințiți, suntem justificați cu justificarea pe care o dă Dumnezeu, cu dreptatea pe care o dă Dumnezeu, sfințiți cu sfințenia pe care o dă Dumnezeu, suntem răscumpărați de mâna Satanei și situați în locurile cerești, în Hristos Iisus, la dreapta împărăției lui Dumnezeu Tatăl. Și suntem sfințiți, suntem justificați, suntem împărăția luminii și a dragostei și a păcii și a iubirii, a Duhului Său și a bucuriei. Suntem îmbrăcați cu haina bucuriei, mântuiți, îmbrăcați cu haina salvării. Prin trupul și sângele Domnului Iisus suntem justificați, avem ispășirea păcatelor, suntem sfințiți, avem acces cu Dumnezeu, primim ungerea lui Dumnezeu, primim Duhul lui Dumnezeu, primim iertarea păcatelor, sfințirea noastră, mântuirea noastră. Avem acces cu Dumnezeu, avem ispășirea cu Dumnezeu, avem sfințirea cu Dumnezeu, avem părtășire cu Dumnezeu, avem dragostea lui Dumnezeu, avem lumină lui Dumnezeu, avem pacea lui Dumnezeu, avem dragostea lui Dumnezeu, avem bucuria lui Dumnezeu. Asta ar trebui să fie mărturisirea în fiecare zi. Avem viață veșnică în veci cu Dumnezeu. Și e important să mărturisiți cu cuvântul, pentru că este mărturisirea voastră, pentru că avem un preot și arhiereu în cer, pe Domnul nostru Iisus, El e poarta, ușa, păstorul cel bun, Mântuitorul, Mesia Melul, tot ce e sfânt. E Dumnezeu care salvează, Yeshua HaMashiach, Iisus Hristos, Jesus Christ. Și El ne-a dat viața sa, ne-a dat pacea sa, ne dă liniștea să avem pace fiind uniți cu El, pace. Și să nu ne iubim viața până la moarte. Și va trebui să ne ferim de tot ce încearcă să ne înșele mințile, să ne înrobească.
de marca care vine și va trebui să fie chip sau ceva pus pe mâna dreaptă sau pe frunte, de orice înșelăciune, de orice, nimeni să nu vă înșele, nimeni să nu, dacă Domnul Iisus îl veți vedea în trup, El va trebui să vă arate rănile cuilor în mâinile sale. Astfel nu este Domnul nostru Iisus. Știu, a apărut cuiva unui mare profet și va trebui să recunoașteți că diavolul poate lua chip, poate să limite pe Domnul Iisus, poate la arătare, poate, dar nu poate niciodată să imite rănile Domnului nostru Iisus. Nimeni să nu vă înșele cu vorbe deșarte, să nu vă închinați nimănui cuiva, niciunui om, decât Domnul Iisus Hristos, că este Dumnezeu care a venit în trup și ne-a răscumpărat și a înviat din nou și este garanția învierii noastre și Duhul Sfânt îl primiți prin credință și este garanția, la fel, garanția credinței noastre, mântuirii noastre, vom fi garanția răscumpărării noastre și noi suntem răscumpărați în Duh și vom fi răscumpărați și în trup. Dar nu vă iubiți viața până la moarte, pentru că diavolul se teme cei care sunt cu adevărat dăruiți Domnului Iisus Hristos. Și trebuie să fim dăruiți trup și suflet și să stăm și să ținem mărturisirea Domnului Hristos până la moarte. Dacă vă lepădați de El și El se va lepăda de voi. Dacă îl mărturisiți și El vă va mărturisi pentru voi înaintea Tatălui. Și să știți că sunt promisiuni ale lui Dumnezeu, promisiuni ale Domnului nostru Hristos. Spune, cine încrede în mine, chiar dacă va muri, va trăi. Și cine crede în mine și trăiește, nu va muri în veac. Și sunt o mulțime de promisiuni. Mărturisiți-le, cereți ca promisiunea Dumnezeu să vină în viața noastră. Dumnezeu să vă binecuvânteze în numele Domnului nostru Iisus Hristos și pe noastră și familia noastră și tot neamul noastră în veci. Amin. Te rugăm, abonează-te la canal, dă like la video și share-uiește-l pe Facebook. Dumnezeu să te binecuvinteze. Mai cheamă-mi, Iisuse, al meu duh zdrobit, să verse și roaie de lacrimi și spală-l, Iisuse,